Lentila de contact cu Stelian Tănase. Bun găsit, dragi prieteni, Lentila de contact, Desk Report, Radio Classic, Pirula Săptămânii. O altă poveste, sper la fel de interesantă, despre dezertarea unui colonel și a unui personaj foarte important în timpul Primului Război Mondial. Este vorba despre Alexandru Sturzaf, nepot de domni. În secolul XIX, familia Sturza a dat Moldova doi domni, Moldovei doi domni. Alexandru Sturza e un personaj foarte interesant. Este fiul lui D.A. Sturza, prim-ministru de 4 ori, președintele Partidului Național Liberal între 1892-1909. Trebuie să vă spun, ca să avem și o explicație la ce se va întâmpla, D.A. Sturza a nebunit. Și când a nebunit, lătra în ședințe de guvern, se spune. L-au scos în 1909, l-au trimis la Paris într-un azil de nebuni și i-a succedat Ionel Brătianu în 1909. Părerea mea este că și acest Alexandru Sturza era destul de deranjat la cap. Să vedem faptele. Este comandant de regiment, colonel, stătuse 10 ani în Germania, unde făcuse studii militare la Hanovra, la Freiburg, la Charlottenburg, la Berlin. Nu la Freiburg, la Charlottenburg numai, la Berlin. 10 ani de ședere în Germania. E posibil, am lansat o ipoteză în cartea pe care o scriu, unde apare și el ca personaj, să fi fost agățat de serviciile speciale germane. El era foarte filogerman de când s-a dus acolo. După 10 ani se întoarce în țară. Dar e interesant că în 1901 Kaiserul Wilhelm îl primește la palat într-o audiență, să zic așa, specială. Era foarte bine văzut, fiind fiul cui era, dar s-a mai întâmplat ceva, un accident, să zic așa, fericit. S-a căsătorit cu fata lui Petre Carp. Petre Carp era președinte PAI conservator, cu care a și făcut 3 copii. Deci era o beizadea, era un personaj al protipendadei, făcea parte din elita politică românească, era un om foarte vizibil, cu mare trecere. Face o carieră militară foarte bună, conduce școala militară. El era privit cu destul de neîncredere de colegii lui, ofițeri care făceau și ei carieră, pe ideea că este obezat de, adică e ajuns prin protecții politice. Se pare însă că era un ofițer de calitate, în Germania învățase ceva. Începe Primul Război Mondial, devine activ, este trimis pe front, conduce un regiment, trece la Inamic. Suntem în nordul Moldovei, după ce sudul vechiului regat a fost ocupat de Mackensen și de generalul Funkelhain, care venea dinspre Transilvania. Mackensen venea de la sudul Dunării, din Balcani. Era feldmareșal, era unul din soldații glorioși ai armatei germane, alături de Ludendorff și Hindenburg. Mai trebuie să spunem ceva. Sturza, care era un om destul de pitoresc, destul de arogant, era cine era, nu? Așa. Un om mic de înălțime, slab. O prezență a saloanelor, mai ales a cercurilor germanofile din București. Rudă, practic, cu toți membrii guvernului. Era înrudit și cu Cantacuzini și cu etc., etc. Și n-a crezut nimeni. Șocul a fost atât de mare că a avut loc ședință de guvern, s-au bătut între ei, s-au certat. Cum își permis să-l jignească pe acest mare om, fiul lui D.A. Sturza, ginerele lui Petre Carp, care era președinte Partidului Conservator. Mare figură parlamentară. Avea așa un monoclu înfipt, așa, era insolent, vorbesc de Carp. Și cum își permis să spună că așa era știrea care venise prin comandamentul Marele Cartier General al Armatei Române? N-au vrut să creadă, pur și simplu.
S-au certat în ședința de guvern pe această informație, dacă s-o creadă sau să nu o creadă. A doua zi s-a confirmat. Într-adevăr, Mihai Sturza dezertase la nemți. Trecuse linia. Ce vroia să facă acest Alexandru Sturza? Vroia să meargă prin lagărele de prizonieri români, să recruteze pentru un corp de armată și să întoarcă Moldova, să elibereze Moldova de ruși. Asta a spus el și asta a spus-o și nemților, a spus-o și românilor în diferite declarații pe care le-a făcut. Adică, altfel spus, el se prezenta ca un patriot care încerca să facă un ce nu făcea guvernul și nu făcea armata, adică să salveze Moldova, salveze țara. Așa și-a prezentat el această acțiune nebunească. De asta v-am spus că avea ceva de la taică-su care a nebunit. A dezertat în februarie 1917. Deci înainte de Mărășești, Oituz și... Era puțin după intrarea lui Mackensen în București. Mackensen a intrat în București de Sfântul Nicolae, decembrie 1917. De ziua lui era ziua și a făcut cadou București. Adică foarte mult simbolism în povestea asta. Mackensen, nu știu dacă l-ați văzut vreodată în poză, poate dați poza pentru telespectatorii noștri, avea așa niște mustăți așa teribile, era și un om foarte înalt. Practic, în februarie sunt nici două luni de când capitala României a căzut și Alexandru Sturza dezertează la nemți. Condiții de război, trădare, trebuia prins și executat. Asta e pedeapsa pentru asemenea gesturi. El a scăpat pentru că a apucat să ajungă la nemți, dar prietenul lui cu care a complotat această ieșire în decor, Crăinicianu se numea, colonel ca și el, erau de aceeași vârstă, erau foarte buni prieteni, a trecut și el dincolo de linii, de unde a luat manifeste pe care le tipărise cu nemții Alexandru Sturza, ca să le împrăștie în tranșele românești, unde se cerea românilor să nu lupte, să se dea de partea nemților și să etc. etc. Nu, sunt mai departe. A fost prins și a fost judecat și executat. Și acest tip are o poveste interesantă. Era fiul generalului Grigore Crăinicianu, nepotul generalului Prezan, unul din comandanții armatei române. Erau doi, Prezan și Averescu. Prezan când, așa, deferit tribunalului, i-au dat 15 ani de pușcărie, crezând că să se pună bine, să nu omoare o odraslă. Ce a făcut Prezan? A rupt sentința, l-a rejudecat și l-a împușcat. Cam așa, nu? Cam așa merg lucrurile astea. Între oameni de onoare, între oameni care au anumită educație. Și a împușcat nepotul pentru că a dezertat. Așa spuneau legile militare. Nu înseamnă că dacă era fiu de general, nepot de general, ginere de general sau ce mai era el, că putem să ne gândim toate gradele de rudenie, era scutit de legile militare. Și Prezan a dat o lecție. Acum, sigur, eu dacă nu știu ce făceam, dacă eram în locul lui, cu siguranță n-aș fi avut curaj să-mi omor propriul meu nepot. Dar Prezan a considerat că interesul statului, moralitatea publică, prostia pe care o făcuse meritau plutonul de execuție, indiferent că era sau nu era nepotul lui, și era nepotul lui. Trebuie să vă spun că toată această situație a provocat foarte multă emoție. Din ce motive? Am să vă spun. În primul rând, pentru că Sturza era cine era. Atitudinea fermă a lui Prezan, de asemenea, a făcut o mare emoție. Eu cred că la toți ne-ar fi tremurat mâna să semnăm așa ceva, dacă era vorba de o rudă de sânge din sângele tău. Prezan, repet, a anulat sentința tribunalului care i-a dat numai 15 ani și l-a judecat din nou și l-a trimis la plutonul de execuție. Pe acest Crăinicianu, care era prietenul, complicele lui Alexandru Sturza. Alexandru Sturza, după acest februarie și după gestul lui nebunesc,
se întoarce la București, vă amintesc că București era ocupat de nemți, deci n-avea de ce să se teamă aici, administrația era germană, unde umblă prin București, tot așa, prin casele germanofililor, dar se cam ferește pentru că de câteva ore a avut probleme cu oamenii care au recunoscut pe stradă. Și la minister, unde oamenii îl recunoșteau, la Ministerul de Interne își făcea veacul, avea un birou acolo, se ducea la fiul lui Lupu Costachi. Am vorbit despre el, cred, în emisiune. Era un împuternicit al armatei germane care se asigură administrația zonei ocupate, teritoriului ocupat. A plecat în Germania când s-au retras armatele lui Mackensen. Să vă amintesc că la începutul lui noiembrie Germania a capitulat. Bertelot a trimis telegramă și i-a ordonat ca înfrânt, Mackensen era înfrânt, să se retragă de urgență din București și din teritoriul ocupat. București era miezul acestei chestiuni și atunci a plecat și Alexandru Sturza de la București. Aici sunt există o descriere, am citit mai mulți memorialiști care povestesc cazul Sturza. Unul spune, Anibal Stoenescu, spune că, care fusese și prefectul poliției, că Carp, socrul lui, nu l-a primit în casă. Să vă amintesc că era însurat cu fata lui Carp, cu care avea 3 copii. Și nu l-a primit în casă. În alte depoziții se spune că l-a primit, tocmai că l-a primit. Eu nu știu acum cum să fac verificarea acestei situații. Trebuie să mai cercetez, dar repet, din 3, 2 spun că el a fost primit în casă de Carp. Unul singur spune că nu și era ajunctul șefului poliției, ceea ce bănuiesc că știa că avea spion pe acolo, până în casă, toată servitorii mea de acolo, din casa lui Carp. Casa lui Carp există, să știți, este pe calea Dorobanți, unde a fost ambasada Turciei, aia e casa lui Carp. E o casă care și acum arată foarte bine. Ce s-a întâmplat mai departe cu Alexandru Sturza? A lucrat într-o bancă la München, a trecut apoi la Zürich, în Elveția, unde de asemenea a lucrat într-o bancă, a fost banchier și a făcut tot felul de... În toți acești ani, de după război, a făcut demersuri pentru a fi iertat. Vrea să se întoarcă acasă. De pildă, când a venit regele Carol, restaurația din 1930 pe tron, i-a scris, cunoscându-se cu el de la Iași, de între unghiul morții, n-a fost membru al birjeriei, dar era aceeași gașcă, sau apropiată, și regele Carol nici n-a vrut să audă. Dar el făcuse și până atunci nenumărate demersuri pentru a-și repara această situație și a se putea întoarce la București. El era condamnat la moarte la București, în contumacie. Deci trebuia să-și rezolve întâi procesul în care fusese condamnat la moarte, deci n-avea cum să intre în țară. Ar fi riscat enorm că ar fi fost arestat și executat. A murit în 1939. Și nu se mai știe să zic așa nimic despre el, dar să știe despre familie. Avem câțiva descendenți ai familiei Sturza care sunt pe aici, în țară, unii foarte simpatici, cum e arhitectul Șerban Sturza, de pildă, un om remarcabil. De altfel, trebuie să vă spun că a revendicat domeniul de la Țibănești, al lui Petre Carp. V-am spus că Sturza era căsătorit cu fata lui Carp și că au reușit să-l câștige minus parcul, care avea 200 de hectare, și îl restaurează. Doamne ajută să iasă bine, Șerban Sturza fiind un eminent arhitect și dacă va avea posibilitate, va face un lucru foarte bun. Mi-ar plăcea să mă duc la Țibănești să văd reședința, domiciliul, domeniul lui Petre Carp, cel mai țăcănit personaj din epocă. A murit în 1920, Petre Carp. Zic eu de inimă rea, pentru că toate calculele lui, că el a fost de partea puterilor centrale, a fost germanofil sau austrofil, cum vreți să-i spuneți,
toate pariurile lui cu istoria au fost desmințite de fapte. Cred că a murit de inimă rea. Amărât că pronosticurile lui nu s-au adevărit. Dragii mei, ne vedem săptămâna viitoare, numai bine! Radio Classic. Un radio în culori.